Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce secrete ți se ascund în acest moment, ce trebuie tu să știi. Să vedem. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Să vedem ce secrete ți se ascund în acest moment. Wow! Ți se ascunde ceva în legătură cu o relație de iubire, în legătură cu un cuplu. Poate ai un cuplu în jurul tău care ți ascunde niște lucruri, da? Poate este cineva care minte aici în legătură cu o relație, în legătură cu o împăcare. De ce nu? Este o persoană care vorbește mult, da? Poate să fie vorba aici despre fie o nouă etapă într-o relație, da? Și tu nu știi despre chestia asta, fie este vorba despre faptul că cineva îți poate ascunde aici niște lucruri în legătură cu un contract, în legătură cu niște acte. Poate partenerul tău, să zic așa, are niște secrete acolo, o coate de muncă. Ia să mai vedem. Ei, aici sunt niște secrete care ți se ascund, da? În legătură cu o hotărâre, da? A unui cuplu. Da? Este o hotărâre aici importantă. E ceva legat de acte, e ceva legat de poate oficializarea unei relații. Poate cineva aici, uite, nu-și dorește cu adevărat o căsnicie, o relație serioasă. Da? Mai văd și pe cineva care minte sau care îți ascunde ceva legat de un partener. Da? Poate partenerul tău mai are pe cineva sau poate să fie vorba despre un cuplu din viața ta care îți ascunde ceva anume. Ia să mai vedem. Trei de cupe, da, deci aici văd că lucrurile sunt bune, da? Văd aici o mică petrecere, o mică bucurie, o celebrare, o împăcare, da? O zi de naștere. Este o persoană care are niște planuri, are niște strategii și este o persoană care aici parcă încearcă să se certe sau încearcă să pară agresiv, încearcă cumva să lupte pentru această situație. Hai să vedem în continuare ce este cu doiul ăsta de cupe, da? Pentru că mie mi-apare totuși o relație fericită aici, da? Poate cineva care a luat o hotărâre și poate încă nu ți-a spus, da? Pentru unii poate să fie faptul că cineva îți pregătește aici o surpriză legată de dragoste. Eremitul. Da, deci, uite, eu văd aici multă liniște în cadrul unui cuplu, poate să fie un cuplu vechi, mai văd o legătură cu zodia Fecioară. Poate pentru unii este vorba despre o relație la muncă, da? Sau cineva care ar vrea să se apropie de tine. Uite, avem 4 de bâte, petrecere. Deci aici ție ți se ascunde faptul că fie partenerul mai are pe cineva, fie aici mi-apare multă fericire într-un cuplu, da? Dar este o fericire veche, este o senzație de liniște, de pace. Hai să vedem, justiția. Mai văd o legătură cu zodia Balanță pentru unii dintre voi. Justiția a venit clarificată cu pajul de monede, cavalerul de monede. Deci aici e posibil să fi luat o decizie importantă, da? Undeva legat de un proiect, legat de o sumă de bani, legat de un copil, da? Și văd că tu încă nu știi lucrurile astea, da? Tu nu știi că undeva este pace și liniște. Nu știi că undeva este pace și liniște. Și mai văd aici o energie masculină care este foarte concentrată pe bani, da? Pe partea asta materială și posibil de aici, da? Să fie problema. Posibil. Da? Deci omul ăsta cumva să fie foarte concentrat pe bani, pe partea materială a vieții și atunci din acest motiv să evită să, nu știu, să-și strice liniștea, cum s-ar zice. Dar pentru alții mai văd și o persoană de la muncă sau cineva care e în apropierea ta și care ar vrea să te cunoască mai bine, care ar vrea
Poate o relație serioasă cu tine, de ce nu? Ia să mai vedem noi 3 de cupe. Ce cu 3 de cupe? 5 de spade. Este o persoană aici care șantajează sau o persoană care profită de o poziție în care se află. Pentru unii, poate, nu știu, vi se ascunde ceva în legătură cu o a treia persoană sau în legătură cu faptul că cineva aici se simte bine, e relaxat. E un compromis, da? E un compromis. Pentru unii poate e vorba de un triunghi amoros, da? Uite, ți se ascunde faptul că, știu, cineva aici are o problemă de sănătate sau se simte abandonat, se simte lăsat deoparte. Cineva chiar profită de o poziție în care se află, iar dacă tu ești persoana care se simte abandonată, se simte singură, sfatul cărților este să pleci de acolo. Da? Uite. Este și cineva care suferă aici. Da? Are inima frântă, dar în același timp văd multă stabilitate, văd multă liniște, emoțional, profesional, financiar, dar în același timp, repet, aici e cineva care suferă sau cineva care este conștient de răul pe care îl face. Poate să fie și așa ceva. Faetonul, o legătură cu zodia Rac. Deci, cineva aici are parte de o victorie, doar că e ca și cum îi este dificil să-ți spună, îi este dificil să îți arate. O energie foarte puternică, uite, a unei persoane care manipulează sau este o persoană care are 2 victorii sau o persoană care joacă la 2 capete. Hai să clarificăm puțin povestea. Deci ce ți se ascunde aici în legătură cu o relație? E o relație fericită. Da. Uite, cineva aici este foarte curios în legătură cu tine. Sau poate tu ai întrebat, da? Ai întrebat pe cineva, uite, ai vrea să avem o relație sau ești într-o relație. Poate să fie și asta. Și aici cineva a cam mințit. Văd și niște lacrimi, o suferință. Ia uite. Lacrimi, suferință. Judecata, justiția. Ce vrea să zică? Nu. Aici este o hotărâre a unui bărbat mai tânăr sau este vorba despre o persoană care are un aspect fizic mai tânăr. Este o persoană energică. Cineva aici care a luat o hotărâre, da? Și despre care încă nu vrea să-ți spună. Parcă a fost o ședință aici, o adunare. Este o persoană bolnavă sau supărată. Care parcă nu vrea să-și strice stabilitatea. Și ce nu știi tu aici, uite, este o ceartă iarăși. Deci o ceartă care are loc, o discuție în contradictoriu despre care tu încă nu știi. Parcă cineva i-a amenințat aici, nu știu. A sărit cartea căsătoriei sau cartea contractelor. Poate e cineva aici care, așa cum am zis, parcă nu-și dorește o relație serioasă sau nu-și dorește o relație stabilă. Și am întrebat exact, mai am anunțit așa cam despre ce e vorba și mi-a apărut un bărbat matur, da? Care, nu știu, stă la masă cu cineva, discută anumite lucruri, încearcă să rezolve ceva anume, doar că, repet, mie totuși mi-apar niște minciuni aici. Sunt niște vești pe care cineva evită să ți le spună. Hai să vedem și acest oracol ce spune.
Ce ți se ascunde? Ok. Avem aici un bărbat brunet, o persoană care petrece sau care are un eveniment important. Avem un rege de gheață, un șef, un antreprenor, o persoană detașată. Și în același timp văd muncă, deci poate e ceva legat de muncă. Da? Poate acolo cineva ți ascunde niște lucruri. Și are legătură cu o întâlnire, o cină romantică, o discuție. Uite, iar mi-apare bărbatul ăsta matur aici. E ca și cum s-a luat o hotărâre undeva, s-a decis ceva și tu încă nu știi despre lucrurile astea. Avem magie, blestem și ceva valoros. Iarăși. Cineva care poate umblă cu, știu eu, tot felul de lucruri din astea dubioase. Aici mai văd. Cineva care a luat o hotărâre de pace, doar că încă nu ți-a spus despre ea, pentru că se gândește că dacă tu vei afla, da, o să vrei să te eliberezi, o să vrei să pleci. Văd aici o persoană căreia îi place foarte mult să fie singur sau singură. De asemenea, o persoană căreia îi place foarte mult libertate și atunci e posibil din acest motiv, da, să evite să spună anumite lucruri. Însă ce văd eu clar e ca un fel de ședință, e ca un fel de adunare care a avut loc. Văd un bărbat și 3 femei. Poate este o ședință, o adunare de familie, o discuție care a avut loc acolo sau care are loc și despre care tu în momentul de față nu știi foarte multe. Poate să fie și o problemă de sănătate a cuiva, e o problemă surpriză. Ce mai văd aici este cineva care, nu știu, ori are probleme cu circulația, ori are probleme cu o mașină, cu un drum și undeva la o zi mare, la o zi sfântă. Văd aici că are loc o discuție intensă, da? Și mai văd aici un bărbat matur care pierde ceva sau o pierdere legată de un bărbat, de o firmă veche, de o instituție veche. Ce mai văd aici? Un fel de scandal, un fel de discuții privind o sumă mare de bani sau privind o plăcere mare a unei persoane. Și omul ăsta aici parcă evită o hotărâre, evită ceva. Ia să vedem și bolul ce spune. Avem scrisoare, mesaj, da? Culoarea roz, cifra 8, putere, pasiune, odihnă, amiază, cifra 5, acum. Simte aici pentru unii că acum, în momentul în care tu vezi citirea, da, sau undeva pe la amiază, în ziua în care ai văzut citirea sau cu o zi înainte, aici e clar că s-a produs, nu știu, o discuție, poate o întâlnire pasională, o luptă de putere care ține și de o schimbare. Da? O schimbare. Bucurie de departe, februarie, cifra 2, deci o relație, zodia Vărsător, zodia Pești și avem vis sensibil Pești. Deci aici e un moment magic pe care cineva îl are
Este un moment de visare, de conștientizare în același timp, doar că repet, e ceva ce se întâmplă undeva pe la amiază sau la o zi sfântă, la o zi mare. Aici eu văd că se produc toate lucrurile astea. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Dacă vi s-au potrivit mesajele, dacă ați rezonat, nu uitați să lăsați un like, un comentariu, să distribuiți videoclipul și de asemenea vă invit cu drag și pe aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo, oricând ai nevoie de o ghidare. Te îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare. O zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc.